Așa, fraților, mai ca nici într-o U. Știți voi, trebuie să dați like, să vă abonați. Sunt cu fratele meu aici, să auziți ceva în post, fraților. Fraților, sperați să auziți ceva în Da, ne-am sperat foarte rău. Ne-am speriat foarte rău, trebuie să inspectăm. Fraților, Auziți ceva, fraților, uitați acolo. mi-e frică foarte rău, fraților. Vede ca să vă arăte și la mine. Bine, stai să mă dau de aici. Fraților. Stai că arăt eu, dă telefonul ca să arăt eu. Uite, ia telefonul. Ține în camera mea. Uitați, fraților. Aleu, fraților. Pe acolo, pe stânga. Uitați, fraților. Fraților, uite-l. Ne frică rău. Fraților, s-a auzit ceva disperat, s-a ieșit în Da, am ieșit foarte repede. Porumbei aici nu sunt. Au fost porumbei, dar i-am dat pe toți afară. Mai intră un porumbel 2, dar n-are cum să audă așa, sune foarte tare, fraților. Da, fraților, s-a auzit foarte tare. Chiar mâine o să vrem să lăsăm chiar telefoanele aici. Chiar o să vrem. Că chiar s-a auzit tare, deci ne frică rău. Băi, fraților, s-a auzit ceva aici nebun, fraților. Bă, fraților, să dă... Fraților, nu glumim aici. Aici nu-i glumă, aici nu-i de glumă, fraților, ia uitați-vă. Fraților, se aude sunete pe aici. Fraților, deci se aude sunete. Fraților, se aude sunete. Nu! Fraților, noi cred că plecăm, nu mai stăm aici, că se aude sunete. Fraților, deci se aude foarte mari sunete. Ia, tu zboară ceva. Uita, dă și telefonul tău să le arăt. Uitați. Uitați, fraților, ia uitați. Uitați, deci. What the fuck? Bă, fraților, mi-e frică foarte rău. Ia uitați, fraților, cum s-a mișcat ăla, ia uitați. Gata, fraților, nu mai stau. Bă, fraților, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like și să vă abonați. Eu am fost Denis și dacă v-a plăcut acest videoclip, dacă dați like, deci nouă ne frică foarte rău, deci ca să mișcă chestia aia. Am dat cu un băț în ea, că tot s-a mișcat, fraților, mi-e frică foarte rău. Deci mi-e frică. Mama, miroase grătar, bă, fraților. Mi-e frică rău, fraților, deci îmi bate inima și fratele meu. Uitați, deci... Fraților, deci mi-e frică, uitați. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați un like și să vă abonați. Eu am fost Denis și vă zic pa, pa, la revedere!